Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre autosabotaj. Cu siguranță, cel puțin o dată în viața dumneavoastră, v-ați întâlnit cu un termen limită, cu ceva foarte important pentru dumneavoastră pe care ați avut tendința să-l amânați, să-l ignorați, să lăsați ceea ce aveați important de făcut până în ultimul moment. Avem toți cumva tendința aceasta și nu este neapărat rea decât dacă se repetă și ne pune în dificultate vis-a-vis de a ne atinge scopurile. Nicio intenție de autosabotaj nu este rea, poate părea cumva paradoxal. Pe de altă parte, autosabotajul înseamnă un comportament pe care eu îl folosesc ca să-mi facă mie rău sau să îmi creez dificultăți în a-mi atinge obiectivele. Pe de altă parte, intenția care îl generează este pozitivă. Am să explic și de ce spun acest lucru. Niciodată nu avem tendința de a ne face rău singuri, cu bună știință și cu alegere, ci întotdeauna există mecanismul de apărare, există tendința de a mă apăra. Acum, autosabotajul este foarte frecvent, de cele mai multe ori mult mai frecvent decât noi ne așteptăm să fie sau conștientizăm. Nu avem senzația că noi ne dorim să ne facem rău și că noi încercăm să ne facem rău. Nici nu realizăm acest lucru, ci pur și simplu avem tendința de a ne proteja și a crea contexte în care noi să ne simțim confortabili. Ceea ce înseamnă că acea situație ne produce disconfort. O primă etapă, un prim lucru pe care trebuie să-l facem în a realiza cât de mult ne autosabotăm este în primul rând să ne dăm seama de aceste reacții inconștiente și spontane pe care le avem, despre tendința de a renunța la planurile noastre, de a le lăsa pe mai târziu, de a procrastina, a întârzia, a ignora, a nega chiar. Toate acestea sunt mecanisme de autosabotaj. Pentru că dacă noi am dat cursul firesc lucrurilor să se întâmple, rezultatul ar fi pozitiv pentru noi. Ca atare, orice tendință de a evita și de a amâna este bazat pe un mecanism de apărare care ne ține departe de acel rezultat de altfel pozitiv. Nimeni nu are intenția să se autosaboteze, ceea ce este normal și firesc și sănătos totodată. Și totuși o facem. O facem de cele mai multe ori din teamă, pentru că un mecanism de apărare nu apare decât atunci când sesizăm că este un pericol. Dacă sunt în pericol, cu siguranță că îmi creez un mediu de siguranță, un confort anume. Am nevoie să-mi creez un confort și o stabilitate ca să fiu absolut sigur că nu mi se întâmplă nimic rău. Ei bine, această senzație de pericol poate să vină dintr-o evaluare firească, rațională, logică, care implică și elemente de intuiție, adică simt ceva dincolo de ceea ce știu. Poate să implice și experiențe anterioare în care am făcut acel lucru și s-a întâmplat ceva greșit sau s-a întâmplat ceva care mi-a dat un rezultat greșit. Aici intervine teama, frica din trecut care este proiectată în prezent și într-un posibil viitor. Și atunci această frică ajunge să-mi controleze mecanismele de apărare și să genereze o reacție de protecție atunci când nu este cazul. O altă cauză pentru care generăm acest comportament de autosabotaj este tendința de a avea o imagine proastă despre sine sau, ca să nu sune atât de dur, o imagine mai puțin bună despre propria persoană. Cred că nu voi face față, cred că nu mă voi descurca, cred că nu voi avea suficiente resurse, cred că nu voi obține un rezultat pozitiv și atunci prefer să nu mă implic.
sau prefer să țin la distanță. Iar atunci, autosabotajul funcționează ca mecanism de apărare, lucru pe care mi l-aș dori să-l obțin pe o imagine de sine mai puțin bună, îmi generează senzația că n-are rost să mă apuc, că oricum nu o să-mi iasă ce trebuie și atunci prefer să renunț. Îmi voi găsi diverse pretexte, orice fel de pretexte care vor spune da, nu o să reușești, mai bine renunță. Tot la categoria imagine de sine avem și acest concept de merit sau nu merit. Suntem obișnuiți în copilăria noastră să fim educați pe principiul că nu merităm. Nu merităm poate iubire sau nu merităm să ajungem undeva, nu merităm să atragem atenția, să fim luați în seamă, să avem un cuvânt de spus sau să avem succes. Și atât timp cât consider că nu merit, clar că îmi voi dori lucrurile care să compenseze și să mă ducă la un nivel la care să merit sau cel puțin să demonstrez că merit și totuși când sunt aproape să ajung acolo, mă opresc. O altă cauză foarte importantă a autosabotajului este teama de succes. Știu că dacă ajung acolo voi avea succes, nu sunt obișnuit să-l am, nu știu ce să fac cu asta. Mă sperie atât de tare pentru că am fost obișnuit în viața mea să nu ajung acolo. Mi s-a spus mereu că nu sunt în stare și că nu o să reușesc niciodată. Și ca atare, la ultimul pas înainte de a obține succesul sau de a-mi atinge obiectivele, mă opresc, renunț. Nu mai pot, mă demotivez, nu mai am energie, nu mai pot să continui. De asemenea, teama de succes vine întotdeauna la pachet cu teama de eșec. Teama de eșec este frica de a nu eșua, iar această frică de a nu eșua este mult mai importantă decât eșecul în sine. Dacă am eșua, ar fi atât de dureros încât prefer ca de dinainte să fiu sigur că nu ajung acolo și mă opresc și îmi blochez toate căile. De multe ori, această teamă de eșec este manifestată prin faptul că nu procrastinez, ci pur și simplu îmi pun piedici, pur și simplu blochez toate căile și este, în marea majoritate, inconștientă. Deși dacă fac un pic stop și mă gândesc ce anume mă face să nu mai vreau să continui, ce anume mă face să obosesc, ce anume mă face să renunț, ea singură va ieși la suprafață și va spune, dar dacă voi pierde, dar dacă voi greși. Ca atare îmi pun singur limite. Ei bine, după cum am spus până acum, autosabotajul este o limită proprie pe care mi-o impun, o blocare pe care o manifest în mod expres atunci când sunt aproape de temerile mele. Fie că este o teamă de succes, fie că este o teamă de eșec, este o temere. Fie că mi s-a spus că nu merit și că am ajuns să cred că nu sunt în stare, este tot o teamă. Totul se bazează pe o teamă, iar autosabotajul vine să salveze oarecum de la această teamă. Ceea ce este de făcut în această situație este să-mi înfrâng temerile. Înfrângerea temerilor nu presupune că trebuie să mă arunc cu capul înainte în tot soiul de pericole și să risc fără nicio limită, ci înseamnă cumva să-mi pregătesc pașii de dinainte și să-mi dau voie să-mi pun întrebarea și dacă totuși nu o să greșesc, și dacă totuși nu o să eșuez, și dacă totuși nu o să se întâmple nimic rău. Presupune să-mi dau voie să încerc, presupune să-mi dau voie să mă manifest, presupune, chiar dacă mi-e frică, să fiu curajos, pentru că curajul nu înseamnă absența fricii, ci înseamnă confruntarea ei. Chiar dacă mi-e frică, totuși o fac. E adevărat că primele încercări vor fi sortite eșecului, ca să zic așa,
Pe de altă parte, se vor și sparge anumite bariere pe care mi le-am pus mental, pur și simplu. Pentru că autosabotajul este o barieră mentală, nu este una reală. Este o frică la care îi se dă prea multă atenție. Este o frică luată în seamă care este pusă înaintea propriei persoane. Știu ce vreau, dar nu pot să o fac. Nu pot să plec dintr-o relație, că dacă o să fiu singur. Nu pot să renunț la cineva toxic pentru mine, că dacă o să mă doară. Ei bine, da, poate o să doară. Ei bine, da, poate o perioadă o să fii singur. Pe de altă parte, asta n-a omorât pe nimeni până acum, nu? Pentru că și capacitatea de a suferi este tot ce ne aparține nouă. Noi decidem când și cât de mult suferim. O emoție nu ne poate controla decât dacă noi o lăsăm să ne controleze și dacă în ansamblu și în totalitate noi alegem să fim conduși de emoții. Niciodată nu trebuie să punem o alegere între rațiune și emoție, ci întotdeauna ele trebuie să fie în echilibru. Pentru că doar partea de echilibru dintre rațiune și emoție creează un comportament adecvat, un comportament adaptat. Doar acest echilibru între ceea ce îmi doresc și ceea ce sunt dispus să fac și ceea ce sunt dispus să încerc să fac este singura soluție și singura șansă ca să pot să progresez. Progresul nu vine în stabilitate, progresul nu vine în lucruri fixe. Evit ce mi-e frică și atunci o să fiu confortabil. Da, sunt confortabil. Pe de altă parte, mă auto-învinovățesc că n-am făcut, că nu mi-am urmat visele, că n-am fost destul de determinat, că n-am fost destul de curajos. Da, mă autosabotez și îmi creez vinovăție. Mă auto-învinovățesc și mă autocritic pentru lucruri pe care de altfel aș putea oricum să le fac. Și atunci, dacă sunt conștient de acest ciclu, îmi doresc, mă blochez, mă auto-învinovățesc și ajung să-mi doresc din nou sau consider despre mine că n-ar trebui nici măcar să mai îmi doresc, îmi creez singur frustrare, nemulțumire, poate chiar depresie, dar cu siguranță anxietatea va crește, pentru că ceea ce fac este să hrănesc și să stimulez frica. Autosabotajul este un mecanism de apărare, dar poate să nu mai fie. Un mecanism de apărare există numai dacă are ce să apere. Dacă îmi întăresc eul, dacă îmi schimb părerea despre mine, dacă îmi fac curajul să încerc, chiar dacă există șansa să greșesc sau să nu-mi iasă, important este să-mi asum această șansă, să-mi asum dreptul la progres, să-mi asum dreptul de a cunoaște mai multe despre mine și totodată să-mi asum faptul că eu sunt cel care își decide propria viață. Suntem stăpânii propriilor vieți. Nimeni altcineva nu decide pentru noi. În speranța că v-am mai răspuns la câteva întrebări și poate v-am oferit și câteva soluții, până data viitoare, rămâneți în echilibru.